Bună seara, domnilor și domnilor, și bine ne-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Se poate altfel. În seara aceasta, Adrian Andrei dorește să vă aducă în sufletele dumneavoastră o atmosferă de bine și m-am gândit ca în această ocazie să nu vorbesc doar sufletului, ci să vorbesc și stomacului nostru. Și de aceea emisiunea de față am intitulat-o Alimentele îmbulinate. Poate că ați observat și dumneavoastră, ați citit prin ziare sau ați mai ascultat pe la diferite posturi de televiziune aspectul acesta care a fost mult mediatizat luna aceasta, și anume bulinele care au fost puse sau care se încearcă a fi puse pe diferite produse alimentare. Da, suntem o țară a codurilor, a culorilor, și nu cred că reprezintă o noutate sau, mai bine spus, nu ne mai surprinde termin de felul cod galben, portocaliu, roșu și așa mai departe. Iată că nici alimentele n-au scăpat de această preocupare multicoloră, aș putea să o numesc, a românilor. Vă invit să intrați în legătură cu noi ori de câte ori aveți o idee, o sugestie sau o întrebare pe numerele afișate pe ecran și de asemenea să ne trimiteți sugestiile cu privire la această emisiune. Așadar, emisiunea de față am intitulat-o Alimentele îmbulinate. Vom încerca să vedem cât de sănătos mâncăm noi sau, mai bine spus, revoluția aceasta care s-a produs în industria alimentară, ce impact are asupra noastră ca cetățeni ai acestui oraș și nu numai. Și de asemenea, am vrea să pornim de la o bază și de la o rădăcină. Cum să obținem mai mult și mai bine și alimente mai bune din grădina noastră? Și de aceea am invitat în seara aceasta un om, mai precis un producător de leguminoase și un specialist în domeniul agricol. Puteți să observați și dumneavoastră acest cadru, să-l numesc așa, agricol, pe care l-am creat pentru dumneavoastră și pentru discuția din această ocazie. L-am invitat pe domnul Auraș Cristescu. Vă spun un bun venit în această emisiune. Bine v-am găsit! Și sperăm ca în discuția pe care o avem să aducem un plus de bine, de speranță și, de ce nu, o calitate în ceea ce privește alimentația noastră. Și poate niște semnale de alarmă. Și semnale de alarmă. Cred că această emisiune poate să fie una provocatoare pentru mulți. N-aș vrea să deschidem o cutie a Pandorei atunci când intrăm în industria alimentară, ci am vrea să vedem cum ar trebui în special producătorii de legume și nu numai, să acționeze pentru binele și pentru sănătatea celor din jur. Și de aceea am adus în atenție și aș vrea să pornim în această seară, în această discuție, legat de această inscripționare cu buline colorate. Senatul a adoptat luna aceasta, mai precis în 16 mai, un proiect de lege care prevede inscripționarea etichetelor produselor alimentare cu buline roșii, portocalii sau verzi, da, după gradul de risc asupra sănătății. Interesant, vă citesc din acest articol, proiectul introduce obligativitatea ca etichetele produselor alimentare să conțină o bulină cu diametru de 1,5 cm de culoare roșie, portocaliu sau verde. Bulina verde marchează un produs alimentar sănătos, care nu prezintă vreun risc pentru sănătate. Bulina portocalie semnalizează că produsul respectiv trebuie consumat cu moderație, cu alte cuvinte, are un grad de toxicitate sau o mulțime de euri care afectează organismul. În timp ce bulina roșie atenționează că produsul alimentar în cauză conține substanțe sau aditive alimentare care pot avea efecte dăunătoare asupra sănătății. Există tot felul de controverse pe linia aceasta. Ce părere aveți legat de aspectul acesta? Pornind de la discuția noastră, vom continua apoi cum ar trebui să producă sau ce comportament ar trebui să aibă producătorii de astfel de alimente. Părerea mea personală este că este binevenită această lege, numai că este greu de pus în aplicare, mai ales în privința legumelor. Cine pune verdictul în dreptul, spre exemplu, verzei, în dreptul roșiilor, că e dăunătoare sau mai puțin dăunătoare sau ecologică sau deloc dăunătoare? În mod normal nu se pune pe certificatul de producător pe care îl are cel care aduce pe piață astfel de produse? Nu, deci cine spune câte substanțe dăunătoare conține o roșie? Cine spune treaba aceasta? Sau pe ce criterii se
cataloguează un produs. Nu există nu doar studii, ci de asemenea un bar de evaluare. Eu știu că există aparate de detecție, de măsură și control asupra alimentelor, a legumelor. Numai că eu nu le-am văzut puse la treabă. Trebuie să spun din start că în ce privește comercializarea legumelor, și nu numai a legumelor, ci și a tuturor alimentelor, aici este vorba de bani. Atât producătorii și mai ales intermediarii, mai ales comercianții, sunt interesați să câștige foarte mult. Vă dau un exemplu. Ce s-ar întâmpla dacă la ora actuală ar veni autoritățile și ar spune toate roșiile din piața centrală Buzău să fie luate? Am testat fiecare roșie, fiecare tarabă, fiecare comerciant, că de regulă sunt comercianți. Atenție, deci în piețe sunt comercianți. N-am văzut producători, eu sunt producător și nu reușesc să vând pe piață. Și înțeleg că aici este o mafie, dacă ar fi să-l numim direct. Producătorul nu-și vinde marfa la intermediari? Da, noi vindem marfa. E o bătălie cruntă, vreau să vă spun, este o bătălie foarte cruntă și de ce să nu fim realiști? Toți vrem să câștigăm bani. Producătorii, pe de-o parte, vor să câștige bani cu orice preț, comercianții, de asemenea, să câștige bani. Și revin la idee, ce s-ar întâmpla dacă ar dispărea roșiile? Și spune, toate sunt dăunătoare. Punem bulina roșie. Sau nu, punem bulina roșie pe ele. Cine ar mai cumpăra roșii la acelea? Practic, ar fi posibil așa ceva? Teoretic, ar fi posibil. Deci ar fi posibil. Și eu sunt producător, un simplu producător agricol. Și aș vrea să vă spun că mi-ar conveni, mie personal, deci este părerea mea personală, mi-ar conveni să vină autoritatea statului și să controleze legumele. Pentru că sunt oameni cu conștiință și oameni fără conștiință. Oameni care vor să câștige bani și atât, nemai interesându-se și nemai preocupându-l sănătatea oamenilor. Și sunt oameni, zic eu, cu conștiință, cu bună credință, care se mai gândesc și la alții atunci când intră în solar, când intră în grădină și administrează ceea ce administrează plantelor. Am două declarații legate de acest lucru. Președintele Federației Sindicatelor din Industria Alimentară spune că noua etichetare nu ar avea cu ce să ajute. Nu poate nici să micșoreze prețul la raft, nici nu poate să ajute industria alimentară să producă alimente mai bio. Are dreptate în argumentația pe care o face? Alimentele bio sunt niște alimente care, dacă s-ar apuca cineva să le producă, să realizeze o cultură de roșii bio, să zicem, sunt costuri enorme, sunt producții de roșii foarte mici, automat ar trebui ca acel kilogram de roșie să coste enorm de mult, ca producătorului să-i convină să poată să trăiască, să supraviețuiască. Ori, la ora actuală, se pune miza pe să arate bine, să fie mult, cantitate, și să țină pe tarabă și atât. Prețul, vorbim de un design al alimentelor. Atât design. Nu se mai pune accentul pe gust, nu se mai pune accentul pe ce conține roșia aceea, cum a fost tratată, ce i s-a dat, cum apare roșia. E frumoasă, e tare, e roșie. O vindem și gata, de acolo nu mai ne interesează. Ce? Să cumpărăm doar culoare în loc de calitate în acel produs. O a doua declarație aparține domnului Rădulescu. Ministerul Agriculturii, de fapt, în general, critică acest proiect. Pune întrebarea, cum să recunoști că ai un aliment aproape toxic? Vă dați seama, vreau să vă spun greu de vorbit pe linia aceasta și declarația continuă. Nu avem argumente științifice pentru a cataloga produsele doar în trei categorii, declară domnul Rădulescu. El nu neagă utilitatea informării consumatorilor, dar crede că un astfel de proiect trebuie să fie mult mai solid, fundamental. Așa este. Deci până nu o să vină specialiști în teren care să verifice, să ia varza asta și să spună, uite, o punem la laborator să vedem ce conține varza asta, ce substanțe dăunătoare sau cât de sănătoasă este. Până nu se întâmplă treaba asta și dacă s-ar întâmpla, aș vrea să răspund la întrebarea aceasta. Cum știm că alimentele sunt sănătoase, în special legumele, că aici
am observat că în ultima vreme majoritatea televiziunilor fac reclamă să consumăm fructe și legume în fiecare zi. Legume. Mi-ar place să se facă lucrul acesta. Dacă s-ar demara în forță niște controle, ca să zic așa, și l-ar prinde pe unul cu doze enorme de topsin în roșie, substanța activă a lui topsin, sau azot prea mult, și i-ar desființa cultura la 1, 2, e drastic ce spun, dar i-ar determina și pe ceilalți să nu mai facă ceea ce fac. Ajungem imediat la aspectul acesta în care se detaliem. Și atunci ar fi legume sănătoase pe piață. Deci să înțeleg că se pot produce astfel de... Se pot produce. De alimente. Vreau să aduc în atenție un comentariu pe care îl face acum un om simplu, da, în urma declarațiilor pe care le-am citit. În loc să vă pierdeți vremea cu bulinele, de ce produceți acele alimente în forma aceasta, toxică, sau de ce le importați? Ca să aveți ce îmbulina, spune un comentariu. Legat de aspectul acesta, cum ați comentat dumneavoastră, are dreptate acest om simplu care a scris afirmația aceasta? De ce mai producem astfel de alimente? Doar ca să punem apoi o etichetă și doar atât? Sau ar trebui să fim atenți de la geneza producției de legume? Mi-ar place ca să fie o singură catalogare a legumelor. Bulină verde. N-ar mai fi nevoie de trei. Acum, dacă ați fi pus în situația concretă, să alegeți între bulină verde, portocalie și roșie, pe care ați alege? Pe cea verde. Cine ar mai cumpăra de alea roșie? Bănuiesc că o să fie și prețuri diferite. Bănuiesc. Dar părerea mea personală este că în ce privește legumele nu se poate realiza lucrul ăsta la ora actuală în România. E părerea mea. Dar totuși, am putea noi astăzi să facem o declarație de felul acesta. Acestea sunt alimentele sănătoase, acestea sunt alimente nesănătoase. Sau cumva problema este pusă doar la voința noastră de a accepta ce aliment este sănătos sau nesănătos? Eu știu doar atât. Majoritatea consumatorilor, în special cei de la oraș, sunt doritori de produse de la țară, produse sănătoase, produse cum știau ei că se făceau atunci când erau copii. Vreau să vă spun că am mai evoluat și noi și în unele aspecte în rău. Nu mai sunt produsele, nici noi nu mai facem peste tot produse cum știați că se făceau acum 40 de ani, 20 de ani, 30 de ani în urmă. Cine are interes la treaba asta cu bulinele? Că eu vă spun, producătorul nu are interes să îi se îmbulineze varza cu bulină roșie. El, dacă îl veți întreba, el spune că e verde, e varză de bulină verde asta. Comerciantul, de asemenea, vrea să câștige și el. Aici e vorba de bani. Cine are interes din autorități ca să îmbulineze? Cine? Atunci când totuși ne uităm pe piață, la produsele care arată atât de frumos, așa cum ați spus, uneori cumpărăm culoare sau design, doar aspect, ne întrebăm cât de sănătoase sunt ele pentru organism. Oarecum repet această întrebare, putem noi cataloga alimente nesănătoase sau nesănătoase? Dumneavoastră ca și cumpărător, nu. Eu ca și producător, da. Mă opresc puțin aici, avem... un telespectator care ar dori să intre în direct cu noi și eventual să adreseze o întrebare. Vă ascultăm. Alo. Alo, bună seara. Bună seara. Urmăresc emisiunea dumneavoastră și aș vrea să vă spun ce am constatat eu în piață și e păcat că s-a întâmplat așa ceva. Vă ascultăm. Am văzut roșii aduse în ambalaje după în Iran, după în Turcia, după în așa, le scot din ambalaje. Nu zic producătorii, atenție, nu zic producătorii, niște speculanți sunt aia. Le scot din ambalaje, din lăzile alea frumoase, le pun pe tarabă și scriu pe ele roșii de Buzău, roșii de Gherăseni, roșii de Luciu și așa mai departe. Și aici ei, indivizii ăștia, cum se le... Intermediarii. Niște borfac. Pun și... Producătorul nostru,
legumicultorul nostru îl compromite, dar ne păcălesc și pe noi, cumpărătorii. Și asta dovedește că organele de control, cei de la protecția consumatorului și poliția din piață și administrația pieței, nu prea să fac datoria. Dumnezeu, mai mulți speculanți decât producători în piață. Noi avem nevoie să cumpărăm mărfuri de la producători, nu de la speculanți. De la oameni, uite, Buzău este un bazin de gumicor recunoscut. E păcat și e rușine că oamenii care produc legume curate, gustoase, bune, nu le pot vinde din cauza unor nenorociți care au ocupat toată țara. Și întrebarea dumneavoastră, cum am putea să scăpăm de ei sau cum ar putea să iasă producătorii pe piață cu astfel de produse? E și întrebare, dar în același timp e și reproș. Am înțeles. Le reproșez ăla care trebuie să facă datoria, că nu se o fac, dorm. Avem organe de control, avem și poliții comunitari, poliții municipale, avem OPC-ul, în primul rând OPC-ul, domnule. O zice protecția consumatorului, să ducă să spună, de ce mă, de norocitele pui tu pe roșiile astea aduse de la mii de kilometri, spui că sunt produse în județul nostru. Aveți dreptate, cam așa stau lucrurile, presupun. Suntem totuși o zonă care produce foarte mult în direcția aceasta și totuși nu iese pe piață cu astfel de produse, pentru că altă categorie de oameni a invadat piața. Vă mulțumim pentru intervenția dumneavoastră. Aduceți-vă aminte, aduceți-vă da, aminte. Vă ascultăm. În urmă cu câțiva ani, veneau mașini cu numere de București, de Brașov, de în alte părți, să cumpere legume și zarzavaturi de la noi. Ei se aduceți vestea în țară. Am văzut străini, turiști străini, care veneau în piață, rupeau Rusia în două, și mă gustau din ea și spunea la noi așa ceva, nu găsim așa de gustos. Astea sunt produsele noastre din județ de aici. De ce nu se pune astea în vânzare? Cum să le aducem pe piață? Uite oamenii aia degeaba și ei pierd, dar eu pun problema ca virgulul consumator. Pe mine asta mă deranjează. Să mă prostească și pune curmea extraordinară. Aia care le lăsau la vânzare ca produse aduse din străinătate, le spuneau cu preț la 3 lei, 4 lei kilogram roșii. Aia care au pus etichetă din Gerăcen, din Buzău, din Luzi, puneau 7 lei. Deci aproape dublu prețul. Dar erau cele roșii. Asta mă deranjează pe mine. Organele astea de control dorm. De-aia nu putem noi să consumăm produse proaspete și să stimulăm producția noastră, doamne, producția de legumicultură de la noi de aici. Vă mulțumim mult pentru că ne-ați spus frământarea dumneavoastră și de asemenea să ridicăm un semn de întrebare și să încercăm un răspuns. Iar pentru populația orașului nostru, a județului nostru, de ce nu să schimbăm puțin lucrurile la capitolul acesta? Pentru că suntem o zonă care produce legume din belșug și să vedem ce putem face. Vă mulțumim încă o dată pentru intervenție și de asemenea pentru că ne vizionați. La revedere! Aș vrea totuși să pătrundem în aspectul pe care l-a deschis telespectatorul nostru. A punctat destul de clar cine doarme sau de ce dorm cei care sunt responsabili pentru zona orașului nostru ca să facă o anumită lucrare în așa fel încât tot ceea ce este producție locală să ajungă pe mesele buzoienilor. Și de aici să poată să spună suntem oameni sănătoși în urma alimentelor consumate. Cum să facem să stimulăm producția locală, dar nu doar atât, ci lansarea acestor produse pe piață? Este frământarea telespectatorului și cred că a multora dintre noi. Păi eu vă dau un simplu exemplu. M-a preocupat și pe mine cu ceva timp în urmă ideea aceasta și m-am gândit să vin să solicit un loc unde să vând în piață. Și răspunsul la solicitarea mea a fost, bine, cu amabilitate. Nu, oamenii educați. Ne pare rău, nu mai avem locuri. Am încercat să mă duc la București. Produsele, ne pare rău, nu mai avem locuri. Și atunci ești forțat să-ți vinzi producția de roșii, castraveți, dovlecei, varză, pepeni, tot ce producem noi, la un preț deci pe jumătate decât cel afișat pe tarabă. Deci noi câștigăm mai puțin decât
Deci să știe toți telespectatorii, noi, producătorii agricoli, câștigăm mai puțin decât intermediarii. Totuși, deci dacă în 2 lei, să zicem, să luăm un exemplu, în 2 lei de per kilogramul de legume, noi avem aici costurile de producție și câștigul. Iar el pune 4 lei și pe unul costă decât taraba și faptul că o vinde. Cine câștigă mai mult? Și toată, să numesc... Mie mi-ar conveni să o dau cu 2 lei, 53 lei. Dar unde să o dai? Nu se poate stopa fenomenul acesta. Deci e vorba de bani mulți aici. Noi suntem mici, un post de televiziune local care încercăm să ne zbatem un pic, să conștientizăm lumea, dar e vorba de bani. Cine să apuce de treabă? Când vrei să te apuci de treabă, poftim. Creăm alte centre de emitere a produselor, de alte piețe. Noi suntem mici. Deci eu discutați cu un om, la ora actuală, în momentul de față, cu un om care nu are putere. Și 20 ca mine, și 30 dacă ar veni. Noi putem să creăm atât piețe unde se vândă angro. Asta da. Au interes autoritățile și comercianții și proprietarii de piețe și de angrouri. Au interes ca să existe astfel de locuri unde noi să ne ducem la grămadă acolo cu marfa noastră, ei să vină să o cumpere de acolo pe preț de angro, ca apoi să o vândă consumatorilor în detail. Ca să... Este o capcană destul de mare. Să sperăm că nu rămânem doar la stadiul de discuție și până ne mai limpezim puțin mintea și ne mai așezăm gândurile, haideți să luăm o pauză publicitară.